kilometers. I don't come kilometers. I don't walk that many kilometers. Learn from the teacher. I don't take for the game, she no pitas. I decide bad mind from a distance. Not this sweet, I be all on my pitas. When you come, make I give you the gist. When's the last time somebody did it like this? So much ice on my bumper clap wrist. That's why everybody hating on me like Chris. Kilo me. Astăzi vom merge împreună în oraș, din centru până la ieșire, pentru a vedea cele mai importante obiective turistice. Astăzi vom avea ca și propus traseul începând la Ciuperca, Faleză, Parcul Personalității, Piața Civică, Jambar, Casa Avramide, Catedrala, Templul Evreiesc, Monument, Muzeul de Istorie, Moschee, Muzeul de Artă, Muzeul de Etnografie și Acvariul și spre sfârșit vom merge și la Mini Delta. În continuare, colega mea vă va prezenta unde suntem în momentul de față. Voi începe prezentarea cu lacul Ciuperca. Acesta este situat în vecinătatea gării CFR a orașului Tâlcea. Lacul și parcul perimetral au fost reabilitate în perioada 12 decembrie 2007 și 24 iulie 2010 în cadrul unui proiect de pentru Consiliul Local al municipiului Tâlcea. Devine o adevărată atracție turistică, zona lacului cuprinde plaja, loc de promenadă, mai multe terenuri de sport, cabine de duș, grupuri sanitare moderne, loc de desfășurare a competițiilor sportive pe apă, loc de joacă pentru copii, pistă pentru bicicliști. Pe lac sunt montate două fântâni arteziene, din care una cu rol estetic și două cu jet de 20 de metri. Costul total al acestei excursie pe ziua de azi va fi în jur de 165 de lei, unde vom avea o masă asigurată la restaurantul La Rosa, în orașul Tâlcea, spre ieșire. Ce mai e? În continuare vom vizita Faleza, vom merge către Faleză și vom poposi exact în gară și vom admira peisajul portului. Faleza Dunării din Tâlcea este unul dintre obiectivele turistice deosebite ale orașului, fiind o importantă zonă de agrement a municipiului. În planul urban al municipiului se urmărește reabilitarea și extinderea falezei, care au fost construite pentru a preveni inundarea orașului. În satelit localnic de arborele de vânt de pe faleză poate fi admirat brațul Sfântului Gheorghe, iar portul este plin cu bărcile care își așteaptă călătorii pentru a porni dintr-o plimbare prin rezervația biosferei Delta Dunării. Tâlcea este locul perfect pentru o plimbare în care vei descoperi orașul și obiectivele sale turistice de patrimoniu. V-am invitat aici la iahtul meu personal. În acest spațiu se regăsesc cele mai importante busturi ale personalităților care au fost importante pentru țară și pentru oraș.
Acest parc este împrejurimea Bibliotecii Județene Panaici Cerna și să știți că în fața fiecărui bust se află un panou de informații istorice pentru fiecare în parte pe tot parcursul parcului. Aici ne aflăm la comunitatea evreilor Tulcea, templul israelit din Tulcea. Catedrala Sfântul Nicolae Tulcea, Casa Avramide. Teatrul Jean Bart. Aici se află Muzeul de Etnografie și Artă Populară, dar acesta este în reabilitare. Aici se află complexul ecoturistic Delta Dunării, unde se află nenumărate specii de pești. Am ajuns la Monumentul Independenței și vom merge în continuare către Muzeul de Istorie și Arheologie. Vom și vedea în parc că sunt expuse exponatele din vremea antică, câteva vase istorice. Putem, să știți că o să mergem pe partea stângă, iar pe partea dreaptă vom vizita câteva părți din ce a mai rămas din fosta cetate, cetatea Aegisius. O să vă rog să vă uitați cu atenție și să analizați aceste artefacte de istorie. Arheologie și istorie, să vedem câteva obiective, vă rugăm să poftiți. Din cauza faptului că nu am putut filma în interior, astăzi vom concluziona câteva cuvinte despre acest muzeu. În interior cuprinde mărturii ale istoriei și civilizației dobrogene, din epoca pietrei până în epoca modernă. În interior putem observa colecții de ceramică, unelte, arme, podoabe și obiecte de cult, tezaurul care pune în valoare patrimoniul arheologic și istoric. Se mai foloseau și se mai ocupau cu studiul monedelor. Cam acestea sunt aceste informații din interior.
Independenței. Tulcea reprezintă principala atracție turistică a municipiului, datorită amplasării sale pe care o vedere panoramică orașului de la gurile Dunării. Piatra de fundație a primului monument dedicat războiului de independență și reuniunii Dăucei, Nicul Cora a fost pusă de demnitorul stanului Tăi cu suggestii de Rusia din 7 octombrie 1879. Lucrarea a fost începută de sculptorul George Vasilescu și terminată de sculptorul Constantin Bălcescu în 1899. La inaugurarea oficială a avut loc mai târziu în 1904 în prezența regelui Carol I și a reginei Elisabeta. Cu ocazia centenarului independenței a stat al României, monumentul a fost făcut în forma sa inițială cu culturale, opera arhitectură, Pista Grosă și inaugurat în 9 mai 1977. În partea dintre partea unde vă uitați, este familie Delta. Proiectul a fost realizat de Primăria Municipiului Tulcea în parteneriat cu Consiliul Județean și Fundația Robertul Pescator, sub lucrarea obiectiv politic transportării tradiționale. Puteți regăsi un muzeu etnografic în alt liber, caracteristic alcătuit din transportării tradiționale, colorate în alb și verde sau albastru, un bufet stătesc, o cherhana cu câteva ateliere neștiuțărești, 2 mori de vânt și un centru de informare, toate răspândite pe o suprafață de 3 hectare, propunându-ne o reinterpretare în miniatura de investiții. O să vă invit pentru a o vizita. Cum vi s-a părut excursia organizată de noi astăzi? Cel mai mult m-a cucerit privirea de pe Monumentul Independenței. A fost o experiență foarte plăcută, cel puțin la satul pescăresc, un loc chiar tradițional. O experiență chiar de neuitat. E ceva unic ce ai putea vedea aici. Acvariul având o reconstituire a faunei din delta și a stilului de viață pescăresc tradițional dobrogean. De regulă, vă mulțumim și vă mai putem să participăm împreună. Astăzi noi am concluzionat câteva lucruri despre excursie și despre cum este să fii un ghid turistic. Ana, o să vă fie concluzia ei și Am realizat astăzi că să fii ghid este foarte plăcut, dar în același timp foarte solicitant. Dar noi ne bucurăm că v-a plăcut excursia noastră organizată astăzi. A fost o experiență unică și sper că le-a plăcut foarte mult turiștilor. a fost o excursie de o zi, ceea ce e puțin solicitant. Nu poți aplica mai multe drumuri într-o singură zi, destul de obositor pentru turiști, însă, din părerile celor de față, s-au bucurat de obiective turistice și noi de ei. Vă mulțumim!